Bună seara și bun găsit și astăzi la o nouă ediție de Câștigați Acum. Adela Lupce sunt eu și bineînțeles că vă invit alături de mine din nou și din nou și din nou și în fiecare zi. De fapt, astăzi și mâine, pentru că de Crăciun și joi seara ne luăm și noi 2 zile libere, după care ne reîntoarcem sâmbătă. Dar astăzi, haideți să vedem cine intră direct și ne va da răspunsul corect, pentru că astăzi aveți o nouă posibilitate să deveniți câștigătorii noștri. Ia uitați-vă ce concursuri noi a făcut colegul nostru Hector, da, producătorul lecției de astăzi, a făcut un concurs nou special pentru cei care vă uitați la noi și anume trebuie să uitați-vă. Dacă tot suntem aici în perioada moșului, că vine moșul, joi seara trebuie să ne pregătim pentru moș Crăciun, ia să vedem ce trebuie să faceți voi aici. Și anume, trebuie să îmi descoperiți imaginea diferită. Ia să vedem, sunt 12 imagini, iar voi trebuie să descoperiți pe acea diferită. Nu știu care este treaba voastră, strict numai și numai a voastră să puteți descoperi acea imagine diferită, după care să sunați repede la 1204 și să intrați în direct cu răspunsul corect, dar haideți să vedem totuși cine intră primul așa în direct alături de noi și ne dă răspunsul potrivit, adică omul potrivit la locul potrivit, știți voi vorba aceea. Bun, distribuiți acest video pe profilul vostru de Facebook, distribuiți-l în grupurile din care faceți voi parte, da? Și haideți să ne adunăm așa într-un număr cât mai mare, să fim aici prezenți în emisiunea Câștigați Acum, pentru că vrem să avem și astăzi totodată câștigători. După câștigător începem un concurs pe placul tuturor, da? Acest concurs este pe placul tuturor celor care se uită la noi, tuturor celor care încearcă să ne dea răspunsul corect, deci nu ezitați dacă aveți o idee, dacă aveți acea imagine diferită sau moșul acela care îl vedeți voi mai diferit, nu vă rămâne decât să-mi spuneți un număr. Nu avem litere pe ecran, după cum bine vedeți, avem decât un număr, iar numărul corespunzător imaginii diferite pe care voi o vedeți pe ecran, aceea trebuie să mi-o spuneți. Bun, 20 de lei. Haideți să vedem. Începem așa emisiunea cu un concurs pentru absolut toată lumea. Ce trebuie să faceți voi este ca să sunați la 1204 și să intrați în direct alături de noi, să ne dați răspunsul corect. Haideți să vedem, poate puteți să facem și concursul un pic mai mare ca să puteți să vedeți imaginile diferite exact așa cum trebuie să le vedeți. Sunați la 1204, sunați și intrați în legătură directă de oriunde vă aflați din România. Haideți să vedem cine intră în direct. Vă dau și 20 de secunde ca să puteți să fiți conectați în direct alături de noi. Deci sunați acum la 1204, da? Sunați la 1204 și intrați în direct cu noi. Sunați acum la 1204 și intrați în direct alături de noi și ne dați răspunsul corect, da? Sunt exact 20 de secunde în care voi puteți să intrați în direct, să fiți conectați în emisiunea noastră și să ne dați răspunsul corect. Haideți să vedem cine intră în direct. Pe cine oare premiem noi în această seară? Exact 20 de secunde v-am dat la dispoziție, deci mă gândesc că voi ar trebui să profitați de această ocazie și să intrați în direct cu răspunsul corect, deci nu ezitați. Vă aștept într-un număr cât mai mare să sunați la 1204. Deci, chiar nimeni nu intră în direct? Of! Nu spun alo? Nu se poate să nu spunem alo. Uitați-vă cum ați pierdut șansa ca să câștigați suma de bani pusă în joc. Puteți să găsiți ca să descoperiți imaginea diferită. Mergem mai departe cu următorul concurs. Dacă nu vreți să participați, v-am spus, sunt concursuri simple, sunt concursuri, uitați, 7 era. Dar mergem mai departe cu concursurile noastre. V-am spus, Hector a pregătit foarte multe jocuri și concursuri pentru voi, dar totul depinde numai și numai de voi, de felul în care jucați și de felul în care acționați la concursurile noastre, pentru că, aoleu, ia vedeți, sunt 30 de lei în momentul de față, pentru că sunt 20 de imagini diferite, una este diferită, să zic așa, să fiți mai atenți. Și dacă ați descoperit acea imagine diferită, să faceți tot ce trebuie și să intrați în legătură directă. Nu mi-ar plăcea să știu că v-am adus astfel de concursuri cu tematice și concursuri de Crăciun și voi oarecum, nu neapărat că nu vă pasă, dar sunteți așa mai... lăsați pe altcineva să facă treaba voastră și nu asta este ideea. Ideea e că voi trebuie să intrați în direct dacă aveți răspunsul corect. Și eu m-aș bucura foarte tare ca să vă și premiez, dar totul depinde numai și numai de voi. Nu, haideți să vedem. Uitați-vă la concursul de pe ecran. Ce puteți să facem noi cu concursul de pe ecran? Sunt 20 de imagini, sunt 20 de... Măcar în concursuri să avem oameni de zăpadă, dacă nu și în realitate.
Da, la munte undeva sus, la cota 2000, dacă sunt 1000, 1000 și ceva 2000, dacă avem zăpadă, dar în rest nu prea. Însă, noi mergem mai departe, da? Haideți să vedem. Gândiți-vă, concentrați-vă, găsiți-mi acel om de zăpadă care este mai diferit decât ceilalți, pentru că noi oarecum suntem focusați și axați pe oamenii care, cum să vă spun eu, adică ca să descoperim greșelile, da? Știți foarte bine acest lucru. Și suntem așa oarecum focusați ca să descoperim greșelile și atunci aceste concursuri oarecum ne amplifică plăcerea, da? Și plăcerea reală, de fapt, de a descoperi greșelile și de a le și spune celor dragi nouă. Ei bine, de data aceasta, dacă voi îmi spuneți greșeala din acest concurs, voi veți câștiga cei 30 de lei. Atenție mare! Am avut un prim concurs, nimeni nu l-a rezolvat, îmi pare foarte rău dacă nu l-ați rezolvat, noi trebuie să mergem mai departe. Haideți să vedem, cine mai are o altă idee? Totuși devine cineva câștigător astăzi pentru prima dată în emisiunea de astăzi? Noi sperăm că da. Pentru că mai avem și alte concursuri, mai avem și alte jocuri și concursuri pentru voi. V-am spus, sunt doar așa de încălzire. Cu aceste concursuri doar ne încălzim. Pentru că pe noi alte jocuri și concursuri ne așteaptă, dar ca să le putem juca, voi trebuie să intrați în direct. Trebuie să sunați la 1204 în primul și în primul rând, dar în al doilea rând să știți care este acea imagine diferită. Fiți atenți! Sunt 20 de oameni de zăpadă. Haideți, vreau doar un număr, nu mai avem litere, sunt doar 20 de imagini, da? Nu am nevoie de litere, am nevoie doar de un singur număr. Care om de zăpadă este cel diferit? Care om de zăpadă este mai diferit decât ceilalți? Este defect, să spunem așa, da? Pentru că dacă 20 de oameni de zăpadă sunt, cum să vă spun eu, sunt la egalitate, atunci înseamnă că unul e mai diferit decât ceilalți. Ei bine, voi trebuie acum să vă focusați pe ce este diferit și să faceți ce trebuie, să intrați în direct cu răspunsul corect și anume să sunați la 1204. Vedeți, dacă nimeni nu rezolvă acest concurs, vom trece mai departe la următorul concurs, dar nu știu, mi-ar părea rău așa să știu că am avut această posibilitate. Am avut acest concurs pe ecran și nu l-a nimerit, nu că nu l-a nimerit, că deja aici nu mai e vorba de nimereală, nu mai e vorba de a ghici soluția, da? Voi trebuie doar să studiați imaginile între ele, iar un concurs chiar nou, nu l-am mai văzut niciodată, este un concurs în premieră și cam asta trebuie să faceți voi, să vă uitați exact la fiecare imagine în parte. Sunt 20 de imagini, una e diferită. Adică, cu alte cuvinte, un om de zăpadă e diferit față de ceilalți. Și acum, treaba voastră este ca să puteți să descoperiți care om de zăpadă e diferit față de ceilalți. Cam atât trebuie să faceți voi, dar trebuie să faceți într-un timp mai rapid, așa să puteți să mergem mai departe și cu alte jocuri și concursuri, dar tare m-aș bucura să totuși să avem pe cineva în direct la acest concurs, pentru că stăm așa cu el și nu rezolvă nimeni, mai ales acum în preajma sărbătorilor de iarnă, noi vrem să vă facem fericiri, da? Pentru că toți alegăm după fericire, toți contribuim, să spunem așa, de la diferite acțiuni și ne implicăm în diferite acțiuni care să ne aducă fericire, dar să știți că pentru foarte multă lume, fericirea constă în a descoperi o imagine diferită. Dacă și pentru tine fericirea constă în acest lucru, atunci te invit să spun la 1204 și să fii tu primul care intră în direct cu răspunsul corect. Mi-ar părea rău să știu că te-ai dorit să joci la acest concurs, ai și știut răspunsul corect, dar din nu știu ce motive, nu știu, te-ai gândit tu că s-ar întâmpla ceva și că ar fi ceva ieșit din comun și că nu, trebuie să suni la 1204 ca să intri în direct, elimină orice alt dubiu, elimină orice alt gând care nu-ți dă pace, care nu te lasă și elimină orice crezi tu, orice altceva, elimină din gândul tău. Într-adevăr, este un concurs în premieră, este un concurs pe care nu l-am mai jucat și, nu știu, așa este, că dacă ne vedeți de pe telefonul mobil, o să vă fie foarte greu să descoperiți acea imagine diferită. De ce vă spun acest lucru? Pentru că stau și eu am aici un monitor în față, da? Mă uit, dar nu descifrez, nu pot să-mi dau seama unde este acea imagine diferită, deși am un monitor, da? V-am spus. Am un monitor care este mai mare, care, într-adevăr, aș putea să găsesc imaginea diferită într-un timp mult mai scurt și într-un fel mult mai ușor.
Dar vedeți voi că nu, cum să vă spun, dacă nu sunteți atenți, dacă nu sunteți pe aceeași lungime de undă cu concursul nostru, să vă fie foarte greu. Vă rog să vă uitați la fiecare imagine în parte. Vă rog să studiați fiecare imagine în parte. Este un concurs în premieră. Într-adevăr, sunt doar 20 de imagini, să spunem. Nu avem litere, avem doar numere. Dar e greu. 40 de lei. Am să vă ofer 40 de lei pentru acest concurs, pentru că eu vreau într-adevăr ca cineva să intre în direct, să sunem la 1204, pentru că de atât avem nevoie, să sunați la 1204 și să ne dați răspunsul corect. Fiți foarte atenți. Nu vă trebuie decât un număr, atât. Numărul corespunzător acelei imagini diferite pe care voi puteți să o vedeți din imaginea alăturată. Sunt 40 de lei garantat, sunt 40 de lei cash pe care voi îi puteți câștiga în această seară la noi la Câștigați Acum. Vă trebuie doar curajul de a suna la 1204 și vă trebuie doar acea imagine diferită. Dacă ați putea să ne-o și dați, adică să nu mai stăm așa mult la acea imagine diferită și să auzim cât de repede se poate numărul acelei imagini pe care voi o vedeți diferită. Dar oare care să fie acea imagine? Ia uitați-vă cu mare atenție. Nu știu, uitați-vă cu mai mare atenție. Dacă vă trebuie o mai mare atenție la concursul nostru, atunci nu știu ce să zic, acordați mai multă atenție, mai multă, nu știu, studiați fiecare imagine în parte, vedeți fiecare om de zăpadă ce are, ce nu are. Nici nu știu cum să vă ajut, nici nu știu ce să vă spun. Bun, am să vă dau un minut. Haideți să vedeți ce se întâmplă într-un minut. Da? Haideți să vedem. Dacă nu îmi puteți descoperi soluția corectă, va trebui și voi fi nevoită să vă arăt soluția și atunci nimeni nu va mai câștiga nimic. 3, 2, 1, start! Să înceapă numărătoarea inversă. Atenție mare, cineva trebuie să intre în direct când numărătoarea inversă ajunge la 0. Nu așteptați să ajungă la 0 și după aceea voi să intrați în direct, da? Nu așteptați, pentru că e păcat. Eu zic să intrați în direct până când ceasul nu ajunge la 0. Eu zic să fiți acea persoană conectată în direct în emisiunea noastră până când acest ceas nu este la 0. Haideți să vedem, aveți doar un singur minut la dispoziție, aveți o singură imagine diferită, aveți posibilitatea să câștigați cei 40 de lei foarte rapid. Chiar acum, chiar aici, la noi la Câștigați Acum, în direct. Să știți că dacă nu îmi descoperiți răspunsul corect, să știți că va trebui să vă arăt soluția și atunci nimeni nu va câștiga nimic. Eu nu aș vrea să repet ce am făcut cu primul concurs, dar dacă nimeni nu intră în legătură directă să-mi dea răspunsul corect, eu voi fi nevoită să fac acest pas și nu vreau să-l fac fără voi. Eu vreau să trec mai departe la alte jocuri și concurs, dar cu voi alături de mine. Nu vreau să plec singură la drum. Nu vreau să o iau tutuca singură, da? Haideți, nu. Am nevoie de o singură persoană. Am nevoie de o singură persoană care să știe. Am nevoie de acea persoană care să fie asumată. Bun, nu vreau să-l schimb. Vă mai dau încă o șansă la acest concurs, după care, nu știu, am să vă dau 50 de lei. Am să măresc suma de bani la 50 de lei, dar vreau să fiți mai atenți. Vreau să fiți foarte atenți, vreau să fiți foarte concentrați și, da, vreau ca cineva să intre în direct cu răspunsul corect. Pentru că v-am spus mai devreme și vă repet, am nevoie de o persoană care știe, care poate să-mi dea răspunsul corect. Eu refuz să cred că nimeni nu a văzut acea imagine diferită dintre cele 20. Dar, așa cum v-am spus, dacă ne vedeți de pe telefonul mobil, o să vă fie mai greu, e mai complicat. Nu e la fel de simplu ca și cum ne vedeți de pe monitor, da? Sau de pe un laptop sau de pe un calculator. Bine ar fi să ne vedeți de pe calculator, dar v-am spus, e mai complicat. De aceea vă spun în felul următor. Încercați să-mi dați răspunsul corect. Încercați să-mi dați soluția corectă. Da, se poate. 50 de lei garantat. Haideți să vedem. Cine are o idee? Cine îmi poate da răspunsul corect? Cine poate da soluția corectă? Cine e alături de noi astfel încât să ne dea un răspuns pe care să-l putem premia? Noi avem nevoie de cineva care știe și pentru care nu îi se pare că e complicat să-mi dea soluția corectă. Dacă tuturor vi se pare că e complicat, să știți că vom schimba concursul și nimeni nu va câștiga nimic. Voi proceda la fel cum am făcut și mai devreme, dar eu nu vreau să fac treaba asta. Nu știu, probabil că mă crede sau nu mă crede, dar dacă nimeni nu intră în direct cu un răspuns corect, să știți că voi fi nevoită să vă arăt soluția.
Iar dacă eu vă arăt soluția, cine mai câștigă? Se taie și din șansa aceasta, adică nu mai câștigați nimic, nu se mai poate câștiga dacă eu vă arăt soluția. Dacă eu ajung în punctul în care să vă arăt soluția corectă, e și chiar așa, păi acum, în sezonul Crăciunului, în sezonul de iarnă, da, dacă în decembrie nu ne puteți rezolva concursuri cu oameni de zăpadă în care aveți doar 20 de litere, într-adevăr, nu sunt nici puține, nici foarte multe, sunt undeva un număr mediu. Dar dacă acum voi nu puteți să-mi rezolvați răspunsul corect, atunci ce să spunem la vară atunci? Categoric acest concurs, pardon, nu-l aducem. Acest concurs nu-l aducem vara, absolut că nu-l aducem vara. Dar atunci cineva trebuie să ne rezolve. Unul dintre voi, o persoană, trebuie să intre în direct. 50 de lei garantat. Ascultați-mă cu atenție. Vă mai dau alte 20 de secunde să fiți în direct. E un concurs simplu, vă mai dau alte 20 de secunde, dar vreau ca telefonul să sune în următoarele 20 de secunde. Nu se poate să stăm la un concurs așa de mult. Deci nu se poate. Eu una nu vreau să stau la un concurs în felul acesta. 3, 2, 1, start! Haideți să înceapă numărătoarea inversă. Aveți exact 20 de secunde să fiți în direct. Atenție mare! Sunați-ne chiar acum la 1204 dacă aveți răspunsul corect și sunați-ne chiar acum la 1204 dacă aveți un răspuns, o soluție, dacă aveți ceea ce căutăm, dacă aveți acel răspuns pe care noi îl putem premia. Haideți să vedem. 20 de secunde nu sunt multe. Trebuie să acționezi înainte ca ceasul să ajungă la 0. Trebuie să fii aici. Haideți să vedem. Alo, alo, bună seara! Ați închis telefonul? Ați închis telefonul? Nu se poate așa ceva, nu se poate așa ceva, nu cred! Nu cred că ați închis telefonul, probabil era atât de dificil că ați închis telefonul. Nu arătăm soluția momentan, nu, mai vreau ca altcineva să intre în direct, vreau pe o altă persoană să fie conectată în direct. Un număr, dragii mei, eu am nevoie să aud un singur număr. Dacă niciun număr nu putem să auzim, atunci să mai spunem de celelalte jocuri și concursuri pe care le-am pregătit pentru voi astăzi. Cineva are o altă idee, haideți să vedem, poate avem noroc de data asta. Alo, alo, bună seara! Alo? Bună seara, soluția vă rog! 3, 2, 1. Îmi pare rău. Chiar îmi pare rău. Arătăm soluția. Ce se întâmplă, dragii mei, cu voi astăzi? 3 persoane au intrat în direct și nimeni nu mi-a dat un răspuns corect. Uitați-vă unde era soluția. De ce a trebuit să vă arăt soluția? De ce trebuie să dăm cu piciorul în această posibilitate? De ce trebuie să dăm cu piciorul în această șansă? Da, uitați, soluția era, mi se pare că 6. Da, exact. Da, da. Deci nu știu, cred că e o problemă, nu știu ce se... Nu, adică nu știu ce să cred. Bun, schimbăm concursul. Dublăm suma de bani și mergem mai departe. Haideți să vedem care este următorul concurs pe care Hector l-a pregătit pentru voi astăzi. Atenție mare! Hopala! Deci ce trebuie să faceți voi aici? Găsiți 5 țări. Trebuie să descoperiți 5 țări, iar direcția de citire este de la stânga la dreapta, de la dreapta la stânga. Atenție mare! Sunt 5 țări pe ecran. 100 de lei garantat. Gândiți-vă la acest lucru. 100 de lei este suma de bani garantată pe care voi o puteți câștiga. Este un joc în premieră. Dacă până acum erați obișnuiți cu jocuri, cu orașe, că de cele mai multe ori am căutat orașe în forma aceasta, adică având 10 ori 10, 100 de litere pe ecran, dar toate literele sunt întortocheate, însă nouă ne trebuie 5 țări. Iar direcțiile de citire sunt doar 2. Nu de sus în jos, de jos în sus, doar de la dreapta la stânga, de la stânga la dreapta. Atât. Fiți foarte, foarte atenți la ce ne spuneți. Fiți foarte atenți când intrați în direct și sunați la 1204. Dați-mi răspunsul pe care voi îl puteți oferi. Noi în momentul de față căutăm cele 5 țări.
Atenție mare, căutați țări, nu căutați orașe. Știu. Până acum am căutat numai orașe. Probabil că v-ați obișnuit cu orașe, dar de data aceasta nu mai căutăm orașe. Și ca să ne puteți da răspunsul corect, trebuie să fiți foarte buni. Nu vă bazați pe, cum să vă spun eu, pe o situație. E un concurs în premieră. Nu vă bazați pe cunoștințele voastre care le aveți până acum. Pentru că dacă până acum căutam orașe, căutam cu totul altceva, de data aceasta căutăm țări. E mai complicat. De aceea vă spun, să fiți atenți. Vreau să vă concentrați. Vreau să fiți mai pregătiți. Aveți 100 de lei garantat. Dați-mi cele 5 țări care se află printre aceste 100 de litere. Ați auzit foarte bine. Undeva sunt 5 țări. Undeva sunt cele 5 țări pe care voi trebuie să mi le oferiți. Haideți să vedem. Cine mi le oferă? Gândiți-vă așa. Toată lumea care are răbdare este invitatul nostru în momentul de față. Toți cei care aveți răbdare, da? Pentru că vă trebuie răbdare și vă trebuie timp. Dacă aveți timp și vreți să ne-l alocați nouă, atunci acest concurs vă este dedicat. Vă este dedicat vouă, celor care acum se uită la noi și vor să câștige 100 de lei, garantat. Gândiți-vă așa, că oricine poate intra în direct. Însă, se pare că astăzi, cele 3 persoane pe care am vrut să le colectăm și care s-au conectat în studioul nostru, nu ne-a dat răspunsul corect. Și nu pot să înțeleg de ce. Uitați-vă la concursul de pe ecran. Acest concurs nu este pentru chiar toată lumea. Trebuie să aveți o ținere de minte foarte bună. Trebuie să mai aveți, așa, cum să vă spun, să fiți câșneți. Și mai mult de atât să fiți primii ce vor intra în direct cu răspunsul corect. Haideți să vedem care dintre voi ne poate da răspunsul corect într-un final. Pentru că să știți că noi căutăm în momentul de față cele 5 orașe din România. Căutăm 5 orașe pe care voi le puteți vedea, le puteți descoperi folosindu-vă de tot ce se vede pe ecran. Este un concurs în premieră. Este un concurs pe care nu l-am mai jucat până acum, pentru că până acum am jucat concursuri de genul acesta, dar cu orașe. Ei bine, de data aceasta, noi am zis să vă impresionăm. Să vă impresionăm și să vă aducem țări. Pentru că dacă tot nu putem să călătorim, da, pentru că încă nu se poate, încă vreo perioadă, nu știu cât de lungă va fi perioada respectivă, dar eu zic că ați putea să intrați în direct cu răspunsul corect. Vreau să fiți atenți. Fiți foarte atenți. Și încercați să-mi descoperiți cele 5 țări de pe ecran. Vreau doar să fiți atenți. Haideți să vedem. Care sunt țările pe care voi mi le puteți descoperi? Care sunt cele 5 țări pe care voi, cei care ne urmăriți în momentul de față, le puteți descoperi? Ia să vedem. Cine are o altă idee? Una nouă. De care să nu fi auzit până acum. Fiți foarte atenți, concentrați-vă numai pe țări. Nu vreau să-mi spuneți orașe. Vreau să aud țări. Însă nu știu cât de pregătiți sunteți voi să-mi dați țări. Deci aveți 100 de litere.
printre aceste 100 de litere se ascund 5 țări. Bun. Printre aceste țări, cum poți să ajungi la țările respective? Simplu. Trebuie să descoperi direcția de citire pe care voi o aveți. Deci direcția de citire e de la stânga la dreapta, de la dreapta la stânga. Nu aveți o altă direcție de citire. Nu aveți de sus în jos sau de jos în sus, da? Ci doar două direcții. Stânga-dreapta, dreapta-stânga. Acum haideți să vedem. Cine este pregătit? Cine îmi poate oferi răspunsul corect? Uitați-vă cu mare atenție pe ecran. Uitați-vă cu atenție. Sunt convinsă și vreau să cred că măcar cineva, o persoană dintre cei care se uită la noi, vor descoperi cele 5 țări. De la stânga la dreapta, de la dreapta la stânga. Nu de sus în jos, nu de jos în sus, doar două direcții de citire și anume dreapta-stânga, stânga-dreapta. Eu zic că, nu știu, ați avut destul de timp la dispoziție să-mi puteți descoperi cele 5 orașe pe care noi le premiem dacă intrați în direct, dar totodată aș vrea ca voi să intrați în direct. Da? Pentru că noi timp la dispoziție de alocat pentru acest concurs. Dar știți ce vreau să fac? Pentru că, nu știu, vreau să cred că cineva intră în direct și ne dă răspunsul corect. Vreau să cred că cineva poate ne da răspunsul corect. Și poate că, nu știu, cred că cineva totuși, după ce se uită la acest concurs și vede concursul pe ecran, încearcă totuși să ne dea răspunsul corect. Eu nu știu acum ce să cred și ce să zic, însă mă gândesc că cineva trebuie să fie înconectat în direct. Fiți atenți, sunt 100 de lei pe ecran. Într-adevăr, poate că vă e prea greu, pentru că fiind un concurs în premieră, poate că e complicat, poate că vă e greu. Dar, totodată, vreau să luați la cunoștință faptul că nu este imposibil, că acest concurs nu e imposibil. Datorită faptului că nu l-am jucat niciodată cu țări, asta nu înseamnă că acum, jucându-l cu țări, îl vom face imposibil. Da? De aceea, haideți să vă spun, pentru că vreau... Hector, te rog frumos, dăm doar 4 țări. Hai să ușurăm un pic, pentru că văd că 5 țări e foarte, foarte dificil. Coborâm la 4, te rog, coboară la 4 și încearcă să intri. Și haideți să vedem așa, poate că așa încearcă cineva să intre în direct. Găsiți-mi doar 4 țări. Da, ați auzit foarte bine. Dați-mi doar 4 țări. 4 țări. Ia să vedem. Numai 4 țări vreau să aud în momentul de față. Haideți, pentru că înainte v-am cerut 5, da? Ok, am zis că poate e complicat, că poate e greu, niciun fel de problemă. Acum aveți 4. Iar din momentul de față, unul dintre voi, dintre cei care se uită la noi, ar trebui să intre în legătură directă. Cerem doar 4 țări, dragii mei. Gata, nu mai cerem 5. Gata, ați uitat de 5 țări. Acum e momentul să vă gândiți și să intrați în direct exact pentru cele 4 țări. Haideți să vedem. Aveți direcțiile de citire, da? Sunt 100 de litere alandala aruncate acolo. Dar printre acele 100 de litere, voi, cei care vă uitați la noi, puteți să-mi descoperiți 4 țări. 4. Sunt 100 de litere. Cu siguranță v-ați obișnuit cu astfel de jocuri și concursuri. Însă, ca să puteți să-mi dați și soluția corectă, trebuie să acționați, trebuie să fiți conectați în direct. Haideți să vedem cine intră în direct pentru concursul alăturat. Cine se decide că vrea să participe la concursul nostru? Uitați-vă, aveți un singur număr de telefon, 1204, și aveți la dispoziție tot ce vă trebuie ca
Ca să faceți telefonul să sune. Da. Haideți să vedem. Cine intră în direct? Cine se concentrează? Și îmi descoperă oricare 4 țări din 5. Pe ecran sunt 5. 120 de lei. 120 de lei pentru că vreau să vă simțiți foarte, foarte motivați ca să intrați în direct. Haideți să știți că Crăciunul este aici, iar 120 de lei pot fi ai voștri în secunda următoare după ce îmi spune cele 4 țări. Profitați de ele, încercați să-mi dați soluția corectă, încercați să-mi dați răspunsul corect și doar încercați să fiți aici. Sper, Doamne, dă ca moșul să ne ajute să nu schimb concursul iar. Că după 3 ieșuări, după ce 3 persoane au intrat în direct, dar niciuna nu mi-a dat răspunsul corect, acum chiar am așa o reținere, am așa o chestie, adică efectiv mă tem că poate va trebui să vă arăt soluția iar. Păi, dar ce am făcut atunci? Cu 3 concursuri și la toate 3 să vă arătăm soluția? Păi nu, asta e ideea! Ați intrat în direct, dar n-ați vorbit cu noi. Probabil că ați văzut că sunt cu jocuri tematice de Crăciun, nefiind obișnuiți cu astfel de jocuri, efectiv ați, nu știu, eu pot să vă ajut. Haideți să vă spun. Am să vă dau un ajutor foarte mare. Țările pe care noi le căutăm sunt țări din Europa. Da? 4 țări europene. Da. 4 țări europene. Da? Fiți atenți. Jolti. Or Hector. 4 țări europene. Europa. How you hear? Europene. Da? 4 țări europene. Da. Ca lumea să știe ce căutăm. Dom'le, nu căutăm europene. Bun. Ca voi, dragii mei, cei care acum vă uitați la noi, să știți ce căutăm. Dom'le, nu căutăm țări din Africa, nu căutăm țări din America, da? Nu. Europene, exact. 4 țări europene. Acum gândiți-vă de pe unde trebuie să vă vină neamurile, de pe unde trebuie să vă vină copiii, rudele, verișorii, părinții, poate chiar părinții vă sunt plecați, care pe unde. Acum gândiți-vă voi, care sunt țările respective, că poate dintre țările respective unde sunt persoanele dragi vouă plecate, da? Poate că se află una dintre ele, sau poate 2 sau 3 sau 4 sau cine știe câte, se află printre ceea ce căutăm noi aici la concursul nostru, da? Pentru că acum v-am spus, căutăm țări europene. Nu trecem în Africa, nu mergem în Asia, în America Latină, nu. Noi acum ne-am rezumat și ne-am concentrat asupra Europei, pentru că majoritatea românilor plecați în străinătate sunt plecați în Europa. Da? Așadar, haideți să ne amintim cu drag, haideți să-i primim cu așa cum trebuie pe rudele noastre, pe frații noștri, pe verișoarele, părinții, copiii noștri, da? A românilor, că aici mă refer la românilor. Haideți să-i primim cum se cuvine din țările, da, de adoptive, da? Care, într-adevăr, ne fac, nu știu, pe lângă ei trăim și noi mai bine, pentru că ne ajută așa cum pot ei. Și da, într-adevăr, asta e, traiul probabil într-o altă țară e mult mai bine pentru unii decât un trai în România. Și este foarte ok, niciun fel de problemă, adică atâta timp cât avem liberă circulație, putem să mergem absolut oriunde. Bun, 120 de lei în momentul de față. Gândiți-vă, pe unde aveți rude? Pe unde trebuie să vă vină neamurile acum de sărbătorile de iarnă? Mai ales că joi e Crăciunul, adică joi noaptea vine de fapt. Dar joi seara trebuie să vină Moș Crăciun. Și poate moșul e darnic și bun și atunci o să vă aducă și persoanele dragi alături de voi. E frumos să-ți petreci persoanele dragi, adică Crăciunul cu persoanele dragi și de obicei sărbătorile de iarnă sunt frumoase, le petreceți împreună,
sunt frumoase să petrecem sărbătorile așa cum trebuie împreună și să ne bucurăm de fiecare moment, să învățăm să ne bucurăm și de lucrurile simple, la fel cum ne bucurăm de lucrurile mai mari, nu neapărat mai complicate, de prezența celuilalt, de zâmbetul celorlalți. Da. Fiți foarte atenți, deci căutăm 4 țări europene. Acum citesc o carte, și că în cartea respectivă e ceva cu rețeta fericirii. Am primit o carte, da, și acolo se spune că danezii sunt cei mai fericiți oameni din Europa. Da? Au ei acolo o mică chestie, Hegi se numește, și se rezumă la ce? La căldura căminului. Ei pun accent pe cămin, pe familie, pe o ciocolată caldă, pe un ceai, pe o lumânare parfumată, pe căldură, pe o pătură caldă, pe zâmbetul celui drag. Și folosesc foarte mult pluralul noi. Nu eu mă uit la film, noi ne uităm la film. Și că sunt mici chestii, acum vă spun așa în paralel, sunt mici chestii care amplifică fericirea voastră și fericirea noastră a oamenilor. Dar vedeți voi că nouă românilor parcă nu mai ne-a rămas timp, parcă nu ne rămâne timp suficient să ne gândim și la lucrurile acestea. De aceea nu ne numărăm printre cei mai fericiți europeni. Însă, am să vă fac 130 de lei, să vă fac mai fericiți, pentru că ăsta este scopul meu, să vă fac mult mai fericiți decât sunteți înainte de a deveni câștigătorii noștri. Prin urmare, găsiți în cele 4 țări europene, pentru că acum știți foarte clar că nu vorbim de țări asiatice, nici de țări din Africa, da, africane, nici americane. Vorbim strict de țări din Europa. Și cu atât mai mult ar trebui să știți cu cât, ia uitați-vă, cu cât acum aveți persoane dragi care trebuie să vă vină acasă de sărbătorile de iarnă. Da? Prietenii voștri, frații voștri, părinții voștri, cu siguranță sunt plecați. Cred că o familie din 5, da, cred că au pe cineva plecat afară. Nu contează unde, dar au cu siguranță pe cineva plecat afară. Ei bine, atât trebuie să faceți voi acum, să vă gândiți unde sau pe unde sunt plecați oamenii dragi vouă, din ce țări vor veni, din ce țară își vor face prezența în viața voastră la masa de Crăciun. Haideți să vedem. Ia uitați-vă pe acest concurs. Este un concurs pentru toată lumea. Este un concurs dedicat persoanelor care acum vin acasă de sărbătorile de iarnă și au făcut un sacrificiu, pentru că așa se întâmplă. Sunt fel de sacrificii pe care le facem pentru a fi cu cei dragi, însă sunt sacrificii plăcute. Sunt sacrificii cu care te împaci bine și pe care le accepti așa cum sunt, de dragul familiei, pentru că atunci când tragi linie, familia e totul. Dacă nu e familie, nu știu ce să mai zic, nu cred că mai e nimic. Însă atâta timp cât o avem, haideți să o sprijinim așa cum putem, să nu facem sacrificii și să arătăm că am făcut sacrificii, pentru că ei știu, ei cu siguranță știu. De aceea, haideți să vă concentrați un pic pe țările, să spunem așa, de unde persoanele dragi vouă, da, au venit. Concentrați-vă un pic pe țările respective, pentru că vorbim de țări europene, iar majoritatea românilor noștri sunt plecați în țările europene. Într-adevăr, avem și prin altă lume, prin alte continente, alte țări. Însă, marea majoritate sunt plecați în țările europene. Și acum eu m-aș bucura foarte tare să conștientizați acest lucru și să vedeți efortul celor dragi vouă făcut, poate nu i-ați văzut din august, de jumătate de an. Ei bine, acum eu zic că e momentul perfect să-l primiți cu drag persoana care este plecată de dragul vieții, să spunem așa, și să o primiți așa cum trebuie, așa cum se cuvine, cu brațele deschise. Pentru că, vedeți voi, poate că viața așa e scrisă, nu ne putem noi face, într-adevăr, noi putem îmbunătăți. Dar ce e scris să se întâmple, se întâmplă. Asta vă garantez.
Însă totul se raportează la cum reacționăm noi la ceea ce ni se întâmplă. Așadar, dacă aveți pe cineva în străinătate, da, plecat, și întârzierile acestea sigur trebuie să vină, într-adevăr, cu puțină întârziere, pentru că sunt convinsă că vămile sunt full, sunt pline, dar eu vă rog să-i așteptați, să vă înarmați cu multă răbdare și să-i așteptați cu brațele deschise, pentru că în ianuarie, în câteva săptămâni, iar vor pleca, adică maxim 2 săptămâni, iar vor pleca în anul viitor. Așa că acum suntem în 22 ianuarie, în 10 zile schimbăm anul, da? Care 10 zile? 8. Da, într-o săptămână și un pic am schimbat anul. Și atunci o să vă pară rău și o să îi duceți iar dorul. O să le duceți iar dorul celor dragi plecați în străinătate. De aceea ce vă spun acum, eu zic să luați cât se poate de serios. Și pentru că vă gândiți acum la țări pe care sunt posibile să le găsiți și aici, vă ofer 140 de lei. Asta e foarte bine, 140 de lei în momentul de față pentru cineva care are pe cineva în străinătate și se gândește în ce țară e plecată persoana respectivă. Gândiți-vă cu drag și primiți cu drag oamenii pe care îi așteptați. Oferiți-vă-le casa dumneavoastră, oferiți-le masa dumneavoastră. Pentru că români primitori ca cum suntem noi, ca și cum suntem noi, sau români cu o mai mare dărnicie, nu cred că există. Dar asta este viața, trebuie să mergem mai departe. Bucurați-vă alături de cei dragi și încercați să le faceți sărbătorile cât mai frumoase. Să plece înapoi încărcați, cu bine, cu bucurie, încărcați cu pozitivism, să le ajungă tot anul până când mai au posibilitatea să se mai întoarcă acasă. Este frumos când cineva e plecat, e frumos dacă vrei să gândești pozitiv, pentru că a plecat așa, din motivele lui sau al ei, însă voi trebuie să-i sprijiniți. Și atunci gândiți-vă că cu țările respective în care cei dragi sunt plecați, da? Acum puteți să câștigați și voi. Și din câștigul vostru nu trebuie să faceți 50-50, nu. Trebuie doar să-i luați acolo o mică atenție, persoane dragi. O mică atenție să vadă că vă pasă. Micile gesturi sunt atât de semnificative, exact așa cum vă spun și vouă de cele mai multe ori, să distribuiți această emisiune online pe profilul vostru de Facebook sau pe grupurile în care faceți parte, pentru că este un mic gest, 2 clicuri vă despart de a face de finalizarea acestei acțiuni, da? Doar 2 clicuri. Dar este un mic gest, dar cu o semnificație foarte, foarte mare pentru noi. La fel vă spun și acum cu cei dragi vouă. Faceți mici gesturi. Înseamnă enorm. Înseamnă foarte mult. Credeți-mă ce vă spun. Poate că nu se arată, dar o persoană dragă, o persoană care știe, da, întotdeauna va aprecia și micul gest. Da? Să nu credeți că nu este suficient. Nu, e suficient. Bun, haideți să vedem. 140 de lei în momentul de față este suma de bani pe care voi o puteți încasa și noi căutăm în continuare 4 țări europene. Dar ca să vă fie, v-am spus și mai devreme, v-am ținut așa o povestioară, o teorie, să spunem așa, vedeți că probabil că țările respective sau în țările respective se află oamenii dragi vouă. Și atunci o să vă fie mult mai simplu să descoperiți care sunt acele țări. Dar poate că nu doar țări străine sunt, da? În tabelul nostru. Însă ce vreau eu să vă scot din toată povestea aceasta este faptul că voi, cei care acum vă uitați la noi și vă doriți foarte tare să deveniți câștigători, pentru că noi știm acest lucru, trebuie să acționați. Da? Acționați, sunați la 1204, dați-ne răspunsul corect, dați-ne soluția corectă și încercați să fiți voi cât se poate de prompți, de rapizi și cât se poate de conștienți în emisiunea noastră. 140 de lei garantat pentru cele 4 țări pe care, dacă le voi auzi acum, le voi și premia. Iar voi veți deveni fericiții câștigători
cu exact țara în care cineva drag vouă este plecat. No, haideți să vedem acum cine îmi poate da răspunsul corect. Cine îmi poate da soluția corectă, pentru că, ok, v-am spus, v-am explicat, am vorbit, ok, bun, toate bune și frumoase, dar n-am auzit telefonul că sună, da? Și după cum bine știți, pe mine nu mă mulțumește altceva decât faptul că vă pot premia cu suma de bani pusă în joc. Gândiți-vă și concentrați-vă. No, haideți să vedem. 140 de lei garantat. Am nevoie de o persoană care îmi poate descoperi cele 4 țări europene din tabelul cu litere, cu cele 100 de litere, de fapt. Atenție, sunt 100 de litere. Sunt 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 2, 4, 6, 8, 10, 1, aoleu! Mai mult de 100 de litere sunt. Atenție, atenție mare! Oare acum vă întreb așa, retoric, a descoperit cineva cele 4 țări europene din concursul alăturat? $140 de lei aveți garantat. 140 de lei este suma de bani garantată pe care voi o puteți încasa. În această seară, aici la noi la Câștigați Acum, dacă intrați în direct în mod evident și îmi dați soluția corectă. Haideți să vedem. Cine încearcă? Cine încearcă și pe cine voi premia? 140 de lei. Acum, sincer să fiu, sunt tare curioasă să vedem care dintre voi va intra în direct. Cine va da răspunsul corect? Haideți să vedem. 140 de lei garantate este suma de bani pe care voi o puteți încasa. Oricând, important este că telefonul trebuie să sune. Iar telefonul trebuie să sune cu voi la celălalt capăt de linie de telefon. Gândiți-vă că doar mâine ne mai vedem. Până sâmbătă nu ne mai vedem. Adică joi, mâine miercuri, da? Miercuri, joi și vineri nu ne vedem pentru că ne-am luat și noi liberi ca tot omul. Dar sâmbătă, duminică și așa continuăm, ne vedem în fiecare zi. Dar dacă nu ne vedem joi și vineri, nu ar fi mai ok să câștigați, să sunați la 1204 și să câștigați 150 de lei? Nu vă e oare mult mai simplu în felul acesta? Am avut 3 apeluri eșuate. 3 persoane au invitat în direct, dar nu au vorbit cu noi. Pentru că, nu știu, habar nu am de ce nu au vorbit cu noi. Nu pot să-mi imaginez, nu pot să înțeleg, chiar nu pot să-mi dau seama. Ce s-a întâmplat de din 3 persoane, nicio persoană nu ne-a dat răspunsul corect. Dar acum tu, cel care te uiți la noi, nu lăsa ca acest concurs să treacă pe lângă tine. Dacă ești conectat alături de noi, vorbește cu noi. Dacă ești conectat în direct în emisiunea noastră, vorbește, explică-ne, spune-ne care sunt cele 4 țări europene. Nu te-am complicat. Nu ți-am adus țări africane, nu ți-am adus țări asiatice, nu ți-am adus țări din America Latină sau America, Statele Unite ale Nu ți-am adus țări din Europa. Și cu atât mai mult cu cât, cu siguranță că aveți pe cineva plecat în străinătate. Adică sunteți familiarizați cu țările respective. Sunteți familiarizați cu țările europene. Atât trebuie să faceți voi. Să vă uitați în cadranul cu litere. Sunt foarte multe litere, dar voi nu trebuie să faceți nimic altceva decât să sunați la 1204, să intrați în direct și să-mi dați cele 4 țări europene. Iar direcțiile de citire, vedeți clar cum sunt. Stânga-dreapta, dreapta-stânga. Nu sus-jos, nu jos-sus, nu ne complicăm deloc. Da, măi, deloc. Deci n-are rost să vă complicați. Eu caut pe cineva care să simplifice totul. Pentru că concursul nostru
l-am simplificat din momentul în care v-am cerut numai țări europene. Și vă și spunem treaba aceasta. Da? Atenție mare! Sunt 150 de lei garantat. Până acum nu am avut un câștigător. Da, din păcate. Dar tu acum, cel care te uiți la noi, tu poți deveni câștigătorul nostru. Tu poți să intri în direct oricând dacă ai cele 4 țări europene pe care le-ai descoperit, uitându-te la concurs și încercând să-l rezolvi. 4 țări europene. 111 litere. Atenție mare! 160 de lei. Pe bune, cu tot ce se întâmplă în jurul nostru, cu tot ce se întâmplă pe ecran, eu încă nu îmi vine să cred că nu ați descoperit cele 4 țări europene. De-aia v-am spus și povestioara cu prieteni, cu rude, cu familie, cu membri din familie, poate chiar voi sunteți plecați undeva. Încercați să rezolvați acest concurs. Pentru că vă e mai ușor, că sunteți deja familiarizați cu situația dată. Sunteți deja familiarizați cu faptul că vă e mai simplu să descoperiți. Clar că e mai simplu. E mult mai simplu ca să descoperiți ce căutăm noi, mai ales dacă locuiți într-o țară ca aceasta. Poate că voi chiar locuiți într-o țară europeană. Da, poate că locuiți și ați venit acasă de sărbători. Ia uitați-vă să vedeți ce vedeți. Vedeți oare cele 4 țări din Europa pe ecran? Puteți să vedeți cele 4 țări din Europa sau nu? Uitați-vă cu mare atenție și încercați să-mi rezolvați concursul acesta. 160 de lei garantat. Sunt o sumă de bani, deci tot bugetul oarecum pentru concursul acesta l-am alocat în momentul de față. Sunt 160 de lei garantat pentru cineva care ne poate da răspunsul corect. Gândiți-vă la acest lucru. Gândiți-vă și încercați să ne dați soluția corectă. Da, se poate, puteți. 160 de lei garantat. Dacă îmi dați cele 4 țări europene. Dar nu știu, mă tem că după nu știu, n-ați mai călătorit de mult și acum probabil că vă e teamă să-mi spuneți. Nu e niciun fel de teamă, adică puteți să intrați în direct oricând. Voi puteți să-mi spuneți răspunsul corect în orice moment. Avem 4 țări pe ecran. Avem de fapt 5, dar nu trebuie să-mi dați neapărat 5. Nu, dați-mi doar 4. Atâtea v-am cerut. Dacă îmi dați 4, suma de bani va intra în contul vostru. Dar voi trebuie să vă grăbiți. Înțelegeți? Pentru că dacă vă grăbiți, mai avem timp și de alte jocuri și concursuri. Nu, haideți să vedem. Cine stă foarte bine cu vederea și cu ținerea de minte și cine stă foarte bine din punct de vedere vizual, da? Trebuie să aveți niște calități. Eu vă spun sincer, ca să puteți rezolva acest concurs, trebuie să aveți niște calități, pentru că altfel nu se poate, altfel nu puteți să-l rezolvați. Da, vă trebuie niște calități, așa este. No, bun, 160 de lei, garantat. Haideți să vedem. Cine are o idee? 160 de lei. A descoperit cineva cele 4 țări? Sunt 5. Eu nu vreau să aud 5. Eu vreau să aud doar 4. Dar vreau să le aud acum. Deci dacă eu vreau să aud doar 4 țări, atunci voi ar trebui să profitați de ceea ce vreau eu. 1204 este numărul de telefon pe care trebuie să-l formați. Gândiți-vă unde aveți oameni dragi vouă plecați. Pentru că acum ei trebuie să se întoarcă. Nici nu vreau să mă gândesc ce nebunie e la vamă. Nici nu vreau să mă gândesc ce nebunie e la vamă, pentru că toți, foarte mulți români, nu toți, foarte mulți români vor să se întoarcă acasă. Nici nu vreau să mă gândesc ce o fi la vamă. Dar pentru că e Crăciunul și pentru că vreau să am un câștigător și să fie destul de motivat, din momentul acesta vă măresc suma la 170 de lei. Ați auzit foarte bine. 170 de lei garantat pentru cel care intră în direct și ne dă răspunsul. Să vedem cine totuși își face curaj. Da,
stăm de minute bune cu acest concurs pe ecran, pentru că probabil este pentru prima dată, din câte mi-amintesc eu, deci este pentru prima dată când avem un concurs de genul acesta, cu țări. Dacă până acum erați obișnuit cu orașe, probabil că, da, vă era mai simplu, cu orașe. Dar astăzi v-am adus țări. Da, ați auzit foarte bine. V-am adus țări și țări pe care eu vreau să le rezolvați. Să le rezolvăm, să le rezolvați, nu știu. Dar vreau ca cineva să intre în direct cu răspunsul corect. Sunt 170 de lei. Garantat. Haideți să vedem. Cine încearcă? Cine încearcă să-mi dea răspunsul corect? Cine încearcă să fie conectat în direct? Căutăm o singură persoană. Căutăm un singur răspuns corect. Haideți să vedem. 170 de lei. Cele 4 țări europene sunt... Chiar nimeni nu știe cele 4 țări? Chiar niciunul dintre voi? Nici unul dintre voi, dar nici unul nu are habar despre ce e vorba? Absolut nimeni nu mai are nicio idee? Asta vreți să cred eu despre ce se întâmplă în momentul acesta aici la noi în emisiune? Asta vreți să cred eu? Chiar asta vreți să cred eu? Hm? $170 de lei în continuare. 4 țări. 4 țări europene. Deci dacă nu intră cineva în legătură directă să-mi dea răspunsul corect, da? Niciun fel de problemă, pentru că știți ce voi face? Eu vă voi arăta eu soluția corectă. Dacă nimeni nu intră în direct ca să ne dea răspunsul corect, vă arată soluția corectă. Dar atunci oare veți fi mai mulțumiți? Eu nu cred. Nu cred că veți fi mai mulțumiți dacă vă arăt soluția. Că n-am rezolvat nimic. Deci, pe bune, nu am rezolvat absolut nimic dacă eu vă arăt soluția. Și plus că nu asta este ideea, eu v-am mai spus vouă. Eu nu vin aici să vă arăt soluția, să vă arăt concursurile, să vă ofer suma de bani pusă în joc și după care să mă retrag. Nu, că nu asta este ideea. Înțelegeți? Deci nu asta este ideea, să vin, să vă arăt concursul, să vă arăt suma de bani pusă în joc. Hello, am o grămadă de bani de dat și n-am cui. Nu asta este ideea. Ideea concursului nostru, dragii mei, oameni buni, frumoși și dragi și scumpi. Ideea concursului este felul următor. Cineva dintre cei care se uită la noi în momentul de față să fie atent la concursul acesta, să sune în momentul când a descoperit cele 4 țări europene. 180 de lei. 180 de lei. Da? Ați auzit foarte bine. 180 de lei garantat. Acum oare vă convine suma de bani? Vreți ca pentru 180 de lei să sune telefonul? Haideți să vedem. 180 de lei. Jolti? $180 de lei, dragii mei. Da, ați auzit foarte bine. De 180 de lei pe ecran, 180 de lei garantat, îl țigam pe tehnicianul nostru, pentru că nu știu unde a plecat sau cu cine a vorbit.
dar dacă am spus 180 de lei pe ecran, deci trebuia să apară 180 de lei de îndată. Bun, o să apară. Haideți să vedem, 4 țări europene. Taram, a rămas la 4 țări europene. Dar noi nu plecăm de aici. Noi de aici nu plecăm acasă. Știți cum melodia aceea, da? Bun, dacă o știți, atunci dați drumul la treabă, sunați la 1204 și spuneți-mi care sunt cele 4 țări europene. Pentru că noi căutăm 4 țări europene, dragii mei. Ați auzit foarte bine. Nu ne dăm înlături, da? Nu ne dăm bătuți. Căutăm 4 țări europene, 4 țări pe care voi le știți. Și mai mult de atât le știți pentru că aveți oameni dragi plecați acolo. Oameni dragi care muncesc cu trudă, muncesc ca noi toți. Doar că pentru alți bani, vorba aceea. Da? Chiar purtam așa o discuție, nu mai știu cu cine vorbeam, și îmi spuneau că acolo nu știu unde e un domnul plecat, în Germania parcă, și zicea că într-o țară europeană, cam așa, da, și ne spunea, nu mai știu, Olanda sau Belgia, nu mai știu exact unde era plecat, și spunea că acolo nu există, adică poți face orice meserie și o faci cu demnitate, o faci cu mândrie. Nu contează ce meserie, și aici spun, nu contează absolut nimic, da? Deci nu contează. Și îmi place libertatea asta de a munci absolut orice cu demnitate. Fără prejudecăți, fără judecățile oamenilor, fără judecățile celor din jurul nostru. Pentru că aici în România se cam pară acest lucru. Aș vrea tare mult să se schimbe treaba asta și să ne schimbăm această mentalitate. Numai că e cam greu. Dar, nu știu, cred că mai avem o speranță, să spun așa. Și încă cred că încet, oarecum, s-a cam săturat și România de directoraș, de toată lumea, numai de meserii de înalt statut, să spunem așa. Bun, dar să știți că și în România, la noi, acum e foarte greu, dar e și foarte costisitor să angajezi pe cineva care să-ți un zugrav, de exemplu, un tâmplar, un electrician, da? Adică omul vine să face treabă, dar îl și plătești. Aproape ca afară. Și mi se pare normal. Mi se pare absolut normal. O meserie respectată, o meserie care se muncește, trebuie ca să o plătești. Trebuie să plătești. Bun, continuăm, revenim la oile noastre. Căutăm în continuare 4 țări din România, din Europa. Deci 4 țări europene, da? No, gândiți-vă, pentru că de asta v-am adus și țări, pentru că acum, mâine, toată lumea vine la voi, toată lumea o să vină să aveți musafiri peste musafiri. 190 de lei. Da, haideți să vedem. 190 de lei din momentul de față. Îmi place să vă măresc suma de bani pus în joc, pentru că așa vă fac mai, probabil că simțiți mai mult că puteți. Și atunci, dacă puteți, încercați să-mi dați răspunsul corect cât de repede se poate. No, gândiți-vă de unde trebuie să vă vină prietenii voștri sau mai mult de atât. Acum nu știu unde, dacă ați putea voi să călătoriți pe undeva prin Europa de sărbătorile de iarnă, la câte restricții că ne-au nebunit ăștia. Dar gândiți-vă așa, că poate, nu știu, găsiți voi o portiță așa și puteți să plecați pe undeva. Unde v-ar plăcea să plecați? În ce țară? În ce țară v-ar plăcea să petreceți sărbătorile de iarnă și anul nou? În ce țară? Vedeți, trebuie doar să vă gândiți și poate că una dintre țările respective se află și în tabelul nostru. Asta trebuie să faceți voi, de fapt, ca să vă ușurați munca și să vă ușureze gândirea și modalitatea de gândire. 190 de lei garantat. Haideți să vedem cine îl ajută pe Moș Crăciun să descopere cele 4 țări europene. Pentru că, vedeți, voi v-am adus 4 țări din Europa. Da? Nu am trecut granița, să spunem așa, europeană. Oricând puteți să intrați în direct, oricând puteți să-mi dați răspunsul corect, pe oricine pot să premiez, din orice colț al României mă puteți suna și oricând mă puteți suna. 1204 este singurul număr de telefon pe care voi îl puteți forma în momentul de față să-mi dați, bineînțeles, cele 4 țări europene, pentru că dacă nu mi le dați, n-am cum să vă premiez. Dar vreau să cred că voi încercați să-mi dați cele 4 țări europene
Și eu, la rândul meu, o să vă premiez cu suma de bani pus în joc, pentru că altfel n-am făcut nimic dacă nu vă premiez. Și după cum bine știți, eu nu vreau să nu fac nimic, eu vreau să fac totul, da? Și să vă premiez. Deci, haideți să vedem. Cine a recunoscut cele 4 țări europene din cu tabelul alăturat? Haideți, încercați măcar, încercați să vă gândiți, vedeți direcțiile de citire. Aceste săgetuțe vă demonstrează, vă arată care sunt direcțiile de citire, da? Stânga, dreapta, dreapta, stânga. Profitați de ele și, cum să vă spun eu, încercați să vă folosiți de ele, pentru că de aceea Hector le-a pus pe ecran, ca voi, cei care ne urmăriți și care vreți să ne intrați în direct cu răspunsul corect, să ne dați soluția corectă, să ne dați un răspuns. Profitați de ele. Încercați să-mi dați răspunsul corect. Stânga, dreapta, dreapta, stânga. Atât. 2 direcții de citire. Nu mai multe. 4 țări europene, 190 de lei în continuare, dar am nevoie de toate 4. Deci dacă știți 3, dacă știți doar 2 sau una, nu ne sunați. Pentru că nu avem premiu pentru una sau 2 sau 3. Și atunci n-are rost să înțelegeți. Acestea sunt direcțiile de citire, profitați de ele, încercați să le folosiți și să le adaptați în rezolvarea concursului nostru. 1204 este numărul de telefon pe care voi trebuie să-l formați și trebuie să-l formați acum. Vedeți, voi am avut așa, ăsta este al 3-lea concurs, am avut un concurs cu Moș Crăciun, după aia un concurs cu omul de zăpadă, da? Dar n-am auzit încă concursul, nici unul dintre concursurile tematice, da, de sărbătorile de an, nu a fost rezolvat. Și acum credeți-mă ce vă spun, că nu intenționez să închei acest concurs în felul acesta. Nu intenționez să închei concursul așa, pur și simplu. Nu. Nu. Dacă vi l-am adus, intenționez să-l rezolvăm împreună. Undeva între aceste 111 litere puse alandala, deci gândiți-vă așa. Eu am venit aici cu țările respective, din 110 litere, să găsim 5 țări. Dar nu vreau să aud 5. Eu mă mulțumesc să aud și 4. Dacă voi le știți pe cele 5, e foarte bine, dar eu mă mulțumesc să aud doar 4. Da? Ca să puteți să intrați în posesia sumei de bani pus în joc, voi trebuie să-mi dați doar 4 țări. Bun. Atunci gândiți-vă așa. Care dintre voi poate să-mi dea răspunsul corect? Care dintre voi a putut să-mi descopere țările de pe ecran? Mai ales că în perioada aceasta, oamenii dragi vouă, oamenii dragi din viața voastră, poate probabil că aveți copii pe care nu i-ați văzut de nu știu câtă vreme. Să plecați în una dintre țările respective, pe care noi le căutăm astăzi. Și ca să vedeți cât de mult îmi doresc să vă premiez, am să vă măresc suma la 200 de lei garantat. Ați auzit foarte bine. 50 de lei pe țară. Numai că nu pot să divid, să împart. Adică trebuie în mod obligatoriu să aud 4 țări. Da? Trebuie să auzim 4 țări de la voi, 100, nu mai 190, 200 de lei garantat. Noi ia gândiți-vă acum. Ca să vă ajut un pic, să vă pot motiva, da? Gândiți-vă, nu știu, poate aveți copii plecați pe undeva. Sunt 200 de lei garantat bani cash pe care voi îi puteți încasa în această seară. Gândiți-vă unde sunt copiii voștri. Poate nu i-ați văzut de foarte multă vreme. Poate țara respectivă se află în tabel. Gândiți-vă unde sunt, dacă aveți copii, unde sunt frații voștri, surorile voastre și poate că vin de sărbători acasă. Și poate că cu țara în care ei se află, în străinătate, puteți să câștigați 200 de lei. Eu zic că sunt bani suficienți și o să vă ajungă să-i serviți așa cum trebuie, să le gătiți așa o mâncare românească și să-i serviți așa cum trebuie. Credeți-mă ce vă spun. Ar fi suficient, e suficient. Dar depinde numai și numai de voi. Depinde de voi cum vă gândiți, depinde de voi ce acțiune luați. Cum treceți la treabă, care dintre voi sunteți cei mai pricepuți, da? Eu zic așa, să vă gândiți în ce țară este plecată
verișoara voastră, sora dumneavoastră, părinții voștri sau copiii voștri, da? Unde aveți rude plecate? Pe unde aveți voi oameni plecați? Prin ce țări europene? Pentru că s-ar putea ca una dintre țările respective, sau poate că două dintre țările respective, depinde unde sunt ei, să se afle în tabelul nostru. Iar cu acea țară, iar dacă ați descoperit acea țară, vă mai trebuie încă 3. Deci ați bifat una și vă mai trebuie încă 3. Deci mi se pare foarte tare acest lucru, mi se pare excelent faptul că acum tu poți să câștigi, să devii un câștigător de al nostru prin simplul fapt să ne spui țara unde cei dragi ție sunt plecați. Poate aveți oameni dragi plecați în mai multe țări. Ia vedeți, se află printre ceea ce căutăm noi? Se află țările respective în cerința noastră? 200 de lei, v-am spus. Nu vă complicați cu direcțiile de citire. Sunt doar două. Dreapta-stânga, stânga-dreapta. Atât tot. Deci nu trebuie să vă complicați prea tare și trebuie să ne sunați. Asta este secretul. Da, dacă încă nu l-ați descifrat care este secretul, vi spun eu. Secretul să câștigați, să deveniți câștigătorii noștri, este să sunați la 1204. Ăsta este secretul secreturilor ca să puteți deveni câștigătorii noștri. Nu, haideți să vedem. Care dintre voi ne poate da răspunsul corect? Sunt 200 de lei garantat. Sunt 200 de lei bani cash pe care voi îi puteți încasa în seara aceasta. Și nu cred că vă e tot una să îi încasați sau să nu îi încasați. De aceea vă zic, încercați să-mi dați răspunsul corect. Încercați să-mi dați soluția corectă. Încercați să-mi dați cele 4 țări europene pentru care vă premiem cei 200 de lei. Haideți să vedem. Cine ne dă răspunsul pe care noi trebuie să-l auzim? Deci stânga-dreapta, dreapta-stânga. Nu-i sus-jos, nu jos-sus. Doar două direcții de citire. Acum, oarecum ar trebui să fie mai simplu, având în vedere direcțiile de citire. Dar nu este simplu pentru că noi nu căutăm orașe. Și probabil că voi, cei care vă uitați la noi săptămânal, da, sau chiar zilnic, știți că noi căutăm orașe. Dar, tamam, nu sunt orașe. Dar pentru că Crăciunul vine, am să vă dau șansa să câștigați 220 de lei. Am să vă dau șansa aceasta imensă să câștigați 220 de lei, dar în momentul de față nu mai știu ce așteptați. Ce așteptați? Este, cred că, cea mai mare sumă de bani încasată de o persoană cu potențial pe săptămâna aceasta, dar voi în continuare ar trebui să-mi dați răspunsul corect. Da, ar trebui să-mi dați soluția corectă, ar trebui să-mi dați răspunsul corect, să-mi dați cele 4 țări europene. Sunt 4 țări europene pe care voi mi le puteți oferi. Dar haideți să vedem cine intră în direct. Uitați-vă la țările acestea de pe ecran. Uitați-vă la țările care vă poate aduce suma de bani pus în joc, și anume cei 220 de lei. Iuhu! Sunt banii pe care voi îi puteți încasa în această seară și la noi la câștigați acum. Dar ca să-i puteți încasa, bineînțeles că trebuie să sunați la 1204, pentru că altfel nu aveți cum să-i încasați. Dar sunt 220 de lei, deci gândiți-vă așa. Cine intră în direct? Haideți să vedem. 220 de lei. Ce facem cu acest concurs? E cineva care intră în direct și ne dă răspunsul corect? Poate cineva să-mi dea soluția corectă? Poate cineva dintre cei care acum se uită la noi, se uită la concursul acesta și să intre în direct, să ne dea răspunsul corect? Haideți să vedem. Haideți, se poate, trebuie! N-aveți cum să nu știu. Nu există. Nu, eu nu cred că există o persoană care să nu... Eu v-am spus, cred că în fiecare casă de român, orice familie din România are pe cineva plecat. Cred că, nu știu, în ultima perioadă am auzit pe foarte multă lume, baca are copilul, nepoata, strănepoata, fiica, fiul.
plecați prin străinătate, prieteni plecați prin străinătate, deci categoric avem pe cineva cam fiecare și eu am pe cineva plecat în străinătate, am verificat țara în care sunt plecați, da, nu se află în cadranul acesta, da, printre literele acestea. Dar cred că voi aveți această posibilitate acum să încercați să-mi dați un răspuns corect, să încercați să-mi dați o țară, adică o țară mai multe de fapt, am nevoie de 3, dar v-am spus, poate că cineva se află în una dintre țările acestea și atunci voi avea această posibilitate să sunați la 1204 și să câștigați. Da, pur și simplu câștigați. Bun, haideți să vedem. 220 de lei garantat. Cine îmi poate oferi o altă idee? Cine îmi poate oferi un alt răspuns, o altă soluție? Ia să vedem. Sunt 220 de lei garantați, sunt 220 de lei bani cash, da? Vorbim de bani cash pe care voi îi puteți încasa în această seară, aici la noi, la Câștigați Acum. Ce trebuie să faceți este simplu, să sunați la 1204 și să-mi dați răspunsul corect. Gândiți-vă, 220 de lei și caut 4 țări europene. Nu vreau să aud China, Japonia, Kenya, Zambia, Cambodgia, da? Deci nu vreau să aud nici Columbia, nici Brazilia, nici California, nici alte state, da? Nu vreau să aud. Vreau să ne limităm la ce avem în grădina noastră. Și anume vreau să ne limităm exact și strict la țările din Europa. Ia uitați-vă cu mare atenție. Ia încercați să-mi rezolvați concursul acesta. Haideți, încercați. 230 de lei. Ați auzit foarte bine. Și numai pentru că este Crăciunul și pentru că avem acest concurs minunat, iar persoanele dragi vouă se întorc acasă. Și vreau ca să fiți mândri de voi și de reușita voastră, pentru că ați câștigat la Câștigați Acum cu țara de unde ei se întorc, da? 230 de lei. Ați auzit foarte bine. 230 de lei. 230 de lei este suma de bani garantată pe care o să impresionați. Cu siguranță îi veți impresiona. Pentru că este de impresionat să câștigi la Câștigați Acum. Nu oricine poate, nu toată lumea poate. Da? Deci sunt oameni speciali cei care devin câștigătorii noștri. De aceea și tu acum poți să devii câștigătorul nostru, să ne dai răspunsul corect. Dar da, pentru că este Crăciunul în 3 zile, pentru că vine Moș Crăciun și noi suntem spiritușii moșului, toată luna am fost. Iată-ne în fața unei situații în care voi puteți să deveniți câștigătorii noștri. Oricând, puteți să deveniți câștigătorii noștri chiar acum, dacă vreți, bineînțeles, dacă știți cele 4 țări europene pe care noi le căutăm și pe care o să le premiem, da? Deci, 230 de lei. Haideți să vedem. Cine încearcă să ne dea răspunsul corect? Cine încearcă să ne dea soluția corectă? Pe cine premiem? Cu cât premiem? Rămâne numai să auzim răspunsul de la voi. Și chiar așa, dacă intrați în direct și ne dați cele 4 țări, aș vrea să nu spuneți dacă aveți pe cineva plecat într-o altă țară. Aș vrea să vă întreb dacă veți avea musafiri dintr-o altă țară și pe cine. Nu trebuie să spuneți cu nume, doar așa, sora, cumnata, fratele, mama, tatăl. Dacă aveți invitat special la masa de Crăciun, da? Iar dacă aveți, să-mi spuneți și țara de unde se află. M-aș bucura să știu că cineva, drag dumneavoastră, este plecat într-o țară de aici și cu țara respectivă voi ați câștigat cei 230 de lei. Da, este minunat, eu zic că este așa o șansă unică, pentru că nu fiecare săptămâna Crăciunului, da, vă întâlniți cu această posibilitate și atunci, măcar atunci când vă întâlniți, să profitați de ea și să încercați să-mi dați răspunsul corect și soluția corectă. 230 de lei. Haideți să vedem. Cine continuă să-mi dea răspunsul corect? Cine continuă, cine persistă, da, cine este perseverent, pe cine voi putea eu premia în acest moment pentru cele 4 țări europene pe care vreau să le aud de la voi. Și mai mult de atât, gândiți-vă că
cum să vă spun eu, oarecum concursul este mai pentru toată lumea. Pentru că acest concurs nu l-am avut niciodată. Da? Colegul nostru Hector nu a pus că este un concurs în premieră, dar vă spun eu acest lucru, că da, este un concurs în premieră, nu s-a mai jucat acest concurs nicăieri, niciunde. Deci voi cei care vă uitați acum la noi aveți această posibilitate să rezolvați un concurs în premieră absolută și puteți să intrați în directul răspunsul corect și puteți să fiți conectați în directul răspunsul corect. Dar pentru că jucați foarte bine și pentru că tot așa de dragul Crăciunului, de dragul lui Moș Crăciun, vă mărim suma la 240 de lei. Ați auzit foarte bine. 240 de lei. Și haideți să vedem, mai avem doar 4 țări europene trebuie să auzim. Aveți 240 de lei garantat, este suma de bani pe care voi o puteți încasa în acest moment. Dacă, bineînțeles, sunați la 1204, eu zic că această sumă de bani o să vă ajungă să faceți o masă îmbelșugată de Crăciun. Vedeți să nu gătiți prea mult, nu e că e păcat să risipiți sau să aruncați mâncarea, da? Nu gătiți mult, gătiți cam atât, potrivit, da? Să nu fie foarte mult. Și să încercați să fiți cât mai, chibzuiți, da. Asta este cuvântul și să nu aruncați, să nu risipiți, că e păcat să arunci mâncarea. E păcat. Așadar, eu zic că cu 240 de lei vă luați de toate, să vă faceți de toate ce vă trebuie, bineînțeles, un pic din fiecare pentru cele 3 zile de Crăciun, pentru că, Doamne iartă-ne, cât să și mănânci acum în 3 zile de Crăciun, serios? Adică cât să bagi în tine, n-ai cât. Bun, când eram mică, Doamne, îmi țin minte că atunci în alea 3 zile cred că mă îngrășam 7 kg sigur. Când eram mică, vă dați seama. Dar crescând mi-a venit mintea la cap și nu se mai întâmplă astfel de lucruri. Dar vă spun sincer, da. Bun. Deci eu zic așa, că cu 240 de lei, dacă mergi la un magazin în România, chiar și la piață, îți poți face cumpărăturile cu de toate și cu tot ce ai nevoie, ce crezi tu că ai nevoie pentru a face o masă bună, o masă bogată. Deci nu știu de ce folosim termenul ăsta, o masă bogată. De ce trebuie să fie o bogată? Trebuie să fie normală de Crăciun, da? Și vă spun și vă îndemn să nu risipiți, da? Hai să gătim în mod normal, că nu mâncăm cu 10 guri și nici nu facem pentru o armată întreagă mâncare, da? Ne limităm așa la membrii de familie și să nu risipim. Nu știu, eu sunt total împotriva risipei, nu suport să risipesc și nici nu-mi place când cineva risipește sau când cineva aruncă mâncarea. Și eu, da, la un moment dat probabil că găteam, da, țin minte că găteam și găteam mult, dar m-am dezobișnuit, nu mai fac treaba asta și nu vreau să arunc mâncarea absolut deloc. Da? Bun. 240 de lei, atenție mare, sunt 240, haideți că acum v-am tot așa de la toate subiectele pământului, am vorbit despre toată în emisiunea aceasta, pentru că concursul se leagă de așa natură, da? Se leagă de oamenii dragi, suntem în preajma Crăciunului, oamenii dragi se întorc din țări precum acestea, se întorc acasă la noi, abia așteptăm să-i vedem, abia așteptăm să-i primim acasă și în mod normal cu ce-i primim? Cu ce-i primesc românii, da? Hai mă și mănâncă, haide să mănânci, te-am pregătit să mănânci, haide și mănâncă și tu un pic, uite și de aia și de aia și de aia, înțelegeți? Și atunci se leagă oarecum, toate se leagă între ele și pentru asta am să vă fac o ultima ofertă, pentru aceste 4 țări din Europa, am să vă fac o ultima ofertă, da? O ultimă ofertă de 250 de lei, ați auzit foarte bine? 250 de lei garantat și în câteva momente cineva trebuie să intre în direct. Da, ați auzit foarte bine. Este ultima mea ofertă pentru ediția de astăzi și este ultima ofertă pentru concursul acesta. Este bugetul maxim pe care îl avem și îl putem aloca pentru buget pentru ediția de astăzi și totul pentru că este Crăciunul. Da? Bun. 250 de lei. Găsiți cele 4 țări. Noi căutăm în continuare 4 țări europene. 4 țări pe care voi trebuie să mi le spuneți. 4 țări pe care voi trebuie să le descoperiți dintre cele 111 litere de pe ecran. Da? Dar
Haideți să vedem. Știți oare cele 3 țări din Europa pe care, dacă le auzim, și premiem? Știe cineva cele 3 țări sau ce facem cu acest concurs? Nu vreau să cred că nu îl rezolvați. Nu, și mi-e ciudă că nu vă motivez, nu vă mișcați un pic așa, să puteți să rezolvați concursul acesta, pentru că concursul e de rezolvat, trebuie să recunosc. Și ca să-l rezolvați, trebuie să sunați la 1204, să ne spuneți nouă rezolvarea, să ne spuneți nouă cele 4 țări peste care voi ați dat. Da? Și aveți doar 2 direcții de citire, dragii mei, aveți doar 2 direcții de citire. Nu aveți alte direcții de citire. Nu aveți de jos în sus, nici de sus în jos. Deci eu zic așa că concursul acesta este mult mai simplu decât în mod normal. Pentru că, numai că în mod normal noi jucam orașe și probabil că voi sunteți obișnuiți cu orașe. Dar noi, pentru că nu mai avem orașe, acum am dat un pic planurile peste cap. Dar nu-i bai, pentru că așa învățați. Și așa învățați să vă mobilizați și să vă adaptați la noile schimbări. Bun, 250 de lei în continuare pentru cele 4 țări pe care voi trebuie să mi le spuneți. Care sunt cele 4 țări pe care voi trebuie să mi le descoperiți din concursul alăturat? Aveți 250 de lei, cea mai mare sumă de până acum, oferită pentru un concurs, dar totodată vreau ca cineva să intre în direct de răspunsul corect, pentru că altfel n-avem cum. Altfel n-avem cum să auzim răspunsul corect, n-avem cum să auzim pe cineva în direct. Deci 1204 este numărul pe care voi trebuie să-l formați, să sunați la acest număr de telefon ca să puteți să-mi dați soluția corectă, da? Bun. Deci 250 de lei. Are cineva în minte un alt răspuns, o altă soluție? Poate cineva să-mi dea cele 4 țări europene din concursul acesta? Fiți atenți la direcțiile de citire. Vă reamintesc încă o dată. Folosiți-vă de faptul că aveți prieteni, aveți cunoștințe, aveți membri din familia voastră, rude și așa mai departe, plecați în străinătate. Ia gândiți-vă, unde sunt ei plecați? În ce țară? Prin ce țări își fac ei viacul? Prin ce țări trăiesc ei? Și acum de sărbători, ei vin acasă. Da, ați auzit foarte bine. Ei acum de sărbători vin acasă. Pentru că li s-a făcut dor de voi. Dar și vouă de ei. Și atunci ei vin acasă să-și astâmpere dorul. Da. Patru țări, 250 de lei. Este ultima posibilitate, să spunem așa. Sunt 250 de lei, dar știți cum facem? 250 de lei este suma de bani garantată pe care voi o puteți încasa. Ați auzit foarte bine. Bun. 250 de lei sunt banii ce pot intra în contul vostru dacă îmi dați răspunsul corect. Ca să îmi dați răspunsul corect, trebuie să descoperiți care sunt cele 4 țări din 5. Eu nu vreau să aud 5. Vreau să aud doar 4, dar vreau să le aud acum. 250 de lei. Pentru cele 4 țări. Vine mai mult decât... Vine 60 de lei și un pic. Pentru 4 țări. Nu pot să împart. De aceea v-am spus, vreau să vă gândiți foarte bine și vreau să intrați în direct, dar numai dacă aveți exact cele 4 țări din România, din Europa. Uitați-vă, concentrați-vă, vedeți, știți direcțiile de citire. Stânga-dreapta, dreapta-stânga. $250 de lei garantat. Haideți să vedem. Cine îmi dă o altă idee? Cine îmi dă, adică o altă idee, o primă idee la acest concurs, dar cineva trebuie să intre în direct, pentru că nu mai avem timp. Timp nu ne-a mai rămas.
Știe cineva? Acum pe bune, deja încep să mă îngrijorez. V-am explicat, v-am spus, aveți rude, aveți prieteni, v-ar plăcea să călătoriți, v-ar plăcea să vizitați, v-ar plăcea nu știu câte miliarde de alte motive v-am explicat, v-am zis. Dar deja eu nu aud un răspuns corect, telefonul încă nu sună. Și pe bune, mă face să mă gândesc că poate chiar e complicat, domnule, adică vă cer imposibilul, vă cer ceva ce nu puteți să-mi dați. Și atunci e grav, dacă vă cer ceva ce nu puteți să-mi dați și chiar nu puteți să-mi dați, nu știu cum o scoatem la capăt. Vorbesc foarte serios, pentru că eu vreau să am un câștigător, da? Păi dacă telefonul nu sună, înseamnă că nimeni n-a descoperit cele 4 țări. Înseamnă că ca să-mi descoperiți 4 țări din Europa, vă e greu, vă e imposibil, vă e foarte, foarte greu sau vă trebuie mult mai mult timp decât până acum, decât ați avut la dispoziție până în momentul de față. Și dacă stau bine să mă gândesc, stăm de câteva minute bune cu acest concurs pe ecran. Deci, înțelegeți? 250 de lei pentru cele 4 țări europene. E foarte bine, dar nu e suficient. Voi, cei care vă uitați la noi, dacă vă mulțumiți doar cu privitul veți rămâne. Dacă vă oferiți să faceți mai mult decât atât, atunci trebuie să sunați la 1204, să aud un răspuns, să am pe cineva în direct, să aud o soluție, să am pe cineva care să-mi dea răspunsul corect în direct. Pentru că eu nu pot să închei așa concursul acesta și nici nu vreau, de fapt. Luați la cunoștință faptul că 3 persoane au fost conectate în direct în primele minute din emisiune și nici una nu mi-a dat răspunsul corect cu soluții tematice. Primul concurs căutam un om de zăpadă, n-am auzit niciun răspuns corect. La al doilea concurs căutam pe Moș Crăciun. Nu am auzit un răspuns corect și am luat 2 telefoane în direct. Ceva s-a întâmplat, ori v-ați intimidat, ori nu știu, deci nu vreau să vă găsesc explicație. Nu vreau să vă găsesc o scuză, pentru că nu există o scuză. Atunci când îți dorești ceva foarte tare, încerci de atâtea ori până reușești. Nu contează de câte ori, că nu asta e ideea. Scopul tău e să reușești, nu să calculezi de câte ori ai încercat. Asta e o chestie generală în viață, dragilor, nu doar în concursurile noastre. Dar vedeți voi că concursurile noastre și emisiunea noastră e atât de, cum să vă spun eu, oarecum de asociată cu viața, pentru că aici trebuie să reușești să câștigi. Aici trebuie să reușești. Ai totul la dispoziție. Ai concursul, ai banii, ai felul în care poți să câștigi, adică ai un număr de telefon. De restul trebuie să te ocupi tu, ca și jucător, da? De restul te ocupi tu să intri în direct, să suni la 1204, să descoperi soluția și să intri în direct. Păi nu așa face și în viața reală? Dacă aveți o problemă, nu vă gândiți întâi de toate, vă gândiți așa. Măi, am problema asta, da? Bun. Trebuie să găsesc o soluție. Bun. Trebuie să găsesc o cale să aplic soluția respectivă, pentru că tu știi soluția respectivă, ca să reușești să rezolvi problema. Asta e oarecum, rezolvând problema, e o reușită de-a ta. Câștigi tu ești în avantaj. E aceeași chestie, același lucru se întâmplă și aici. Dar dacă nici măcar nu încerci, dar îți dorești, înseamnă că așa e și în viață. Îmi pare rău să spun treaba asta. Dar din momentul de față am să vă fac o ultimă oficială ofertă. Pentru 3 țări, pentru că, Doamne feri, poate n-ați descoperit 4, dați-mi doar 3 pentru 200 de lei. Ați auzit foarte bine. Deci dați-mi doar 2 țări, vedeți, am venit și cu o altă soluție la voi. Totul
ca să am un câștigător. Absolut totul. Deci 250 de lei pentru 4 țări sau 200 de lei pentru 3 țări. Și asta este, în mod oficial, ultima ofertă de care aveți parte. Este ultima ofertă pe care voi puteți să o aplicați, să o acceptați. 3 țări, 200 de lei și 4 țări, 250 de lei. Pentru că este Crăciunul. La fel de bine vreau să vă gândiți și acum. Da? E o problemă pe ecran. Trebuie rezolvată. Perfect. Ce sunteți capabili să faceți gândiți-vă. Nu mai avem timp la dispoziție. Gândiți-vă foarte bine la ceea ce aveți de făcut. Gândiți-vă care dintre soluții le alegeți. Dacă pentru voi cele 4 țări să mi le descoperiți sunt prea dificile, niciun fel de problemă, acum aveți această posibilitate să câștigați și cu 3 țări. Acum cu 2 țări sau o singură țară nu avem premiu, deci nu ne puteți, adică sunați, dar nu avem premiu. Minimul de câștig este de 3 țări. Eu zic că am făcut acum cam tot ce ține de mine ca să vă pot premia cu suma de bani pusă în joc, dar am nevoie de jucători profesioniști. Bine, nu trebuie să fii tu un foarte, foarte mega super profesionist, dar trebuie să fii ceva care să-ți placă. Concursul în continuare pe ecran. Aveți direcțiile de citire. Aveți 2 posibilități de câștig. Prima posibilitate este cu 3 țări și anume veți câștiga 200 de lei dacă îmi dați 3 țări. Și a doua posibilitate de câștig este de a-mi oferi 4 țări, da? Iar suma câștigată pe care voi o puteți câștiga, da, este de 250 de lei. Este oficial ultima ofertă din acest moment. Treaba este că timp foarte mult nu ne-a mai rămas și la fel de bine vreau să vă gândiți ce ați face dacă ați avea o problemă din viața voastră. Ați rezolva-o? Da. Cum? Ați găsit soluția? Cum la noi este să sunați la 1204 să ne rezolvați răspunsul, adică să ne dați răspunsul în direct, rezolvându-ne astfel concursul nostru. Nu vă rămâne nimic altceva de făcut decât să sunați la 1204, chiar acum și să intrați în legătură directă. Deci foarte atenți, 250 de lei sau 200 de lei garantat pentru cei care se uită la noi. Pentru cei care nu se dau bătuți, pentru cei care au pe cineva în străinătate, în una dintre țările, sau poate 2 dintre țările respective, totul depinde numai și numai de voi. Eu tare mult aș vrea să vă am în direct, tare mult aș vrea să vă am în legătură directă. Este oficial ultima ofertă pe ecran, să știți că foarte mult timp nu ne-a mai rămas. De aceea, în continuare, vreau ca telefonul să sune și vreau să sune cu voi la celălalt capăt al firului de telefon. Să știți că nu mai avem timp la dispoziție, este ultima voastră șansă să intrați în direct, deci intrați în direct dacă este ultima șansă. Este și oficial ultima ofertă și oficial ultima șansă și asta înseamnă că numai voi puteți intra în direct în momentul acesta. 250 de lei, garantat. Da, 4 țări europene sau 3 țări europene. Ce puteți voi să-mi spuneți? Totul depinde numai și numai de voi. Pentru că dacă îmi dați 4 țări europene, vă premiez cu 250 de lei. Iar dacă îmi dați numai 3 țări europene, vă premiez cu 200 de lei. Din toată povestioarea asta, trebuie să înțelegeți că voi deveniți câștigători orice ar fi. Da? Voi intrați în posesia sumei de bani puse în joc orice ar fi. Pentru că voi sunteți cel care intră în direct, sunteți acea persoană pe care o voi premia dacă intră în direct și sunteți omul potrivit la locul potrivit. Și eu abia aștept să vorbesc cu astfel de persoane. Oamenii potriviți la locul potrivit, pentru că ești chiar tu acela. Da. Și te vreau în direct. Vreau să sun la 1204, vreau să intri în direct spunându-mi răspunsul corect. Deci încearcă să fii tu acea persoană pe care o voi premia în următoarele momente. Este ultima șansă, cu 3 țări câștigi 200 de lei, 4 țări câștigi 250 de lei. Nu știu ce îmi vei spune, totul depinde numai și numai de tine, dar totuși încearcă tu, încearcă să te faci mai fericit și nu mai aștepta de la altcineva. Cu siguranță vei deveni mai fericit dacă vei câștiga, te asigur de acest lucru, că vei deveni mult mai fericit dacă vei câștiga o sumă de bani pus în joc. Deci, eu zic așa,
să intrați în direct, să sunați la 1204 și să fii tu printre acele persoane care vor intra în direct fără doar și poate și care ne vor da răspunsul corect. Nu ne-a mai rămas foarte mult timp, așa este, dar timpul care ne-a mai rămas, eu zic că merită să-l folosiți așa cum trebuie. Timpul acesta care ne-a mai rămas, merită să profitați de el. Și profitați și de noi. Dacă noi suntem pe ecran, înseamnă că voi aveți o șansă în plus să câștigați una dintre ofertele de pe ecran. Poți câștiga acum. Poți suna acum la 1204. Poți intra în direct acum cu mine, cu colegii noștri, cu operatorii noștri, să te auzim aici în direct, spunându-ne soluția corectă. Încearcă și tu. Și fii aici. Lasă-ne să te premiem. Da. Dacă ne lasă să te premiem, noi te vom premia. Ce trebuie să faci tu? Nimic mai simplu. Trebuie doar să suni la 1204 și să o faci chiar acum. Pentru că eu am nevoie de tine. De un om înțelept, de un om perseverent și de un om ambițios, care știe ce vrea. Și care a hotărât el așa, că vrea să câștige în seara aceasta suma de bani pus în joc. Da. Ne dă răspunsul în direct în emisiunea noastră, 3 țări sau 4 țări, și una dintre sumele de bani puse în joc vor intra în contul vostru. Așadar, 1204. Acesta este singurul număr de telefon pe care voi trebuie să-l formați și formați-l de absolut oriunde vă aflați. Formați acest număr de telefon exact de la voi de acasă, exact acum. Luați telefonul în mână, deschideți-l și apelați 1204. Atât trebuie să faceți. Sunați la 1204, chiar acum. E momentul să fiți conectat în direct. E momentul să vă am în direct. E momentul ca voi să fiți conectați în legătură directă, alături de noi, dându-ne răspunsul corect. Ia să vedem. Cine intră în direct alături de noi? Pe cine premiez? Cine îmi dă soluția corectă? Cine îmi dă răspunsul corect? Nu ne-a mai rămas timp la dispoziție, ca să știți. Nu mai avem timp. Dar mai avem câteva minute bune. Și eu zic că pentru minutele acelea bune pe care le mai avem, ar trebui să profitați de ele. Să nu le lăsați să treacă pe lângă voi ca și cum n-ar fi. Pentru că e păcat. Și gândiți-vă că poate chiar voi aveți pe cineva plecat într-o țară pe care noi o căutăm în această seară și o căutăm disperați de câteva minute bune. Profită de acest lucru. Sunt 250 de lei maxim sau 200 de lei minim. Este ultima șansă, ne apropiem și mai mult de soluția din plicul meu, ne apropiem și mai mult de soluția de pe ecran, dar ce am vrut să spun este că ne apropiem și mai mult de finalul acestui concurs. Deci voi, într-o oarecare măsură, ar trebui să intrați în direct. Să nu mă lăsați să închei acest concurs fără voi. Da? Pentru că mi-ar fi ciudă. Da, recunosc, mi-ar fi o ciudă de a-și muri să știu că și al 4-lea jucător îmi închide telefonul sau nu ne dă răspunsul corect, cum a făcut ceilalți 3 jucători care au intrat în direct astăzi, dar n-am auzit o soluție corectă pentru că n-am auzit răspunsul, n-am auzit pe nimeni, nici alo, nici balo, nici soluția, nici absolut nimic. Înțelegeți? Și ca să se întâmple acum același lucru, mi-ar părea rău. Da, trebuie să recunosc, mi-ar părea rău să se întâmple aceeași poveste în momentul acesta, pentru simplu fapt că, vezi, Doamne, nu știu, găsim noi o altă, nu știu, orice alt motiv, da? Bun, 3 țări, 200 de lei, revenim. Și 4 țări, 250 de lei. Ia să vedem. Cine încearcă să-mi dea răspunsul corect? Cine încearcă să intre în direct cu răspunsul corect? Ia să vedem. Haideți, încă se poate. Încă puteți, încă se poate. Câte țări știți? Pentru că nu mai avem timp, să știți. Este final de concurs. Nu mai e timp la dispoziție. Puteți voi să așteptați cât vreți. Noi nu mai avem timp la dispoziție. Mai avem doar câteva minute bune. Este finalul concursului. Și știți voi oare ce presupune finalul concursului împreună cu ultima șansă? Bun. Presupune că concursul este pe terminate și că noi avem nevoie de o singură persoană
care să intre în direct. Este final de concurs, este sfârșitul jocului. Atât tot. Este finalul concursului. De ce este finalul concursului? Pentru că nouă ne trebuie o persoană care deja să fi intrat în direct, dacă nu să urmeze să intre în direct în cel mai scurt timp posibil și existent. Noi nu putem să prelungim această emisiune, ca să știți. Nu putem. Este sfârșitul jocului, vedeți foarte clar, scrie și pe ecran. Asta înseamnă că voi, cei care vă uitați la noi, trebuie să acționați. Trebuie să intrați în direct. Fără doar și poate. Voi trebuie să fiți conectați în legătură directă. Voi trebuie să fiți deja aici, să-mi dați cele 3 țări sau 4 țări, câte știți. Pentru că acum aveți două posibilități de câștig. Aveți prima posibilitate cu 4 țări pentru cei 250 de lei și aveți a doua posibilitate cu 3 țări pentru 200 de lei. Orice țară mi-ați spune, oricâte țări mi-ați spune 3 sau 4, veți deveni câștigători. Sper să nu aud că îmi spuneți 2 țări sau o țară. Pentru că dacă îmi spuneți 2 țări sau o țară, dragii mei, nu am premiu pentru voi. N-am premiu. Nu am. Că nu există. Minimum 3, maxim 4. Nu vreau să aud 5. 3 sau 4. Totul depinde de voi, dar trebuie să acționați pentru că nu mai avem timp. Nu ne-a mai rămas timp la dispoziție. Înțelegeți? Este finalul concursului, este finalul jocului. Haideți să vedem. Cine intră în direct? Haideți, grăbiți-vă, pentru că acum pe bune, dacă nici acum n-au pe că telefonul că sună, nu știu, presupun că voi încheia concursul așa. Și mi-e ciudă că închei concursul așa, dar n-am ce să fac. Nu știu ce mai așteptați. Este ultima ofertă pe ecran. Nu știți nici măcar 3 țări? Cu 2 direcții de citire, nu v-am mai dat 4 direcții de citire. De adevăr, concursul e un pic cam complicat, pentru că acum căutăm țări. Probabil că voi v-ați obișnuit sau erați obișnuiți numai cu orașe. Dar gata, nu mai căutăm orașe. Căutăm țări. Deci căutăm 3 țări minim, 4 țări maxim. Gândiți-vă voi acum. Gândiți-vă ce îmi spuneți. Gândiți-vă ce aveți în minte. Gândiți-vă ce vreți să-mi spuneți. 3 țări 200 de lei, 4 țări 250 de lei. Dar telefonul trebuie să sune acum. Noi nu mai avem timp la dispoziție. Noi nu mai putem să stăm și să mai tragem de timp. Nu mai avem cum. Îmi pare foarte rău. Dacă ați știut deja. Și acum trebuie doar să sunați la 1204, să acționați. Nu vreau să cred că nu aveți idee despre ce vorbim. Mai ales că căutăm țări, Doamne iartă-ne. Aveți prieteni, aveți colegi, aveți prieteni care vor veni în țară. Aveți membri din familia voastră care vor veni în țară. Gândiți-vă la acest lucru. Puteți intra în direct. Puteți să fiți conectați în legătura directă. De oriunde vă aflați din România, trebuie doar să vă doriți acest lucru. Haideți, conectați-vă alături de noi. Dați-ne răspunsul corect. Încercați să fiți conectați în direct. Pe altfel nu se poate. 1204. Haideți să vedem ce facem cu concursul acesta. Vrea cineva să-l rezolve? Vrea cineva să rezolve acest concurs? Încearcă cineva să ne dea răspunsul corect? Nu se poate să-l încheiem în felul acesta. Eu nu cred că nu ați descoperit nici măcar 3 țări. Ok, poate că 5 era maximul, era prea mult. Ok, 4. V-am cerut 4. După care v-am făcut o a doua ofertă cu 3 țări. Dar nici 3 țări să nu aud? Chiar așa? Chiar atât de dificil să vi se pară și cu 3 țări să nu au soluția corectă? Impresia asta vreți să o am eu despre jucătorii câștigați acum? Despre oamenii aceia care intră în direct aproape săptămânal sau dacă nu chiar zilnic sau la 2 zile, intră în direct și ne dă răspunsul corect? Acum e momentul perfect să fii conectat în direct. Gândește-te la țările pe care tu le-ai descoperit. Dacă ai 3, dacă ai 4, sună și intră în direct. Pentru că nu toată lumea poate. Să nu ai impresia că toată lumea știe. Cine nu știe? Da, nu știe toată lumea, așa este. Nu știe toată lumea, iar dacă tu ai reușit ca să descoperi țările respective, să știi că ai cele mai mari șanse ca tu să devii și primul câștigător pe seara aceasta. Pentru că din primii 3 jucători care au intrat în direct,
nici unul n-a devenit câștigător. De ce? Pentru că au închis telefonul, nu mi-au spus nimic. Dar acum noi nu vrem să repetăm istoria, da? Voi acum, cei care vă hotărâți să participați, hotărâți-vă care dintre voi sună la 1204. Hotărâți-vă care, adică nu care dintre voi, care ajunge primul conectat în direct. Pentru că eu am nevoie de primul care să fie conectat la noi în studio, în direct, prin legătură telefonică. Da? Gândiți-vă la acest lucru. Ultimele 10 momente. Gata, atât a fost. V-am spus, de câteva minute bune vă spun. Ultimele 10 momente. Nu mai avem timp. Ultimele 10 momente, Dumnezeule mare, ultimele 10 momente. Și ce ne facem? Ce ne facem? Suntem în ultimele 10 momente. Vă mobilizați așa și pac, rapid, 1, 2, 0, 4, alo, cele 4 orașe, cele 4 țări, cele 3 țări, 10 momente. Vă imaginați că am ajuns la ultimele 10 momente din emisiune? Eu nu. Dar uitați-le, sunt aici, sunt pe ecran. Ce ne facem? Ce facem cu aceste 10 momente? 9 momente, de fapt. Ce facem cu aceste 9 momente? Profită cineva de ele? Poate cineva să-mi dea un răspuns? Poate cineva, există cineva dintre cei care acum se uită la noi și ne dă un răspuns corect? Poate cineva să-mi dea soluția corectă sau nu? Ce facem? Cine intră în direct? Care dintre voi se hotărăște să sune acum la 1204 și să fie primul ce se conectează în direct alături de noi? Nu mai avem mult timp. Nu ne-a mai rămas mult timp la dispoziție. Ultimele 8 momente. Ultimele 8 momente mai aveți la dispoziție din această clipă. Să fiți conectați în direct. 250 de lei suma maximă pe care o puteți încasa. Sau 200 de lei suma minimă pe care o puteți încasa. Câte țări știți? Câte țări europene cunoașteți? Câte țări europene ați descoperit din concursul alăturat? Gândiți-vă la acest lucru. Gândiți-vă la acest lucru. Mai aveți 7 momente să participați. Mai aveți 7 momente la dispoziție să fiți conectat în direct. Doar 7 momente vă mai despart. Numai 7 momente mai aveți la dispoziție să sunați la 1204 și să ajungeți primul ce va fi conectat în direct. Fii tu acea persoană. Fii tu acela care intră în direct. Lasă-mă să te premiez. Lasă-mă să-ți dau suma de bani pusă în joc. Lasă-mă. Pentru că vreau să te premiez. Pentru că pot. Pentru că îmi doresc. Tu ești omul potrivit la locul potrivit. Sunt doar 7 momente de care tu trebuie să profiți. Mai exact 6 momente. Gândește-te care dintre sumele de bani de pe ecran îți face copil. 250 sau 200 de lei. Oricare dintre sumele de bani de pe ecran, tu poți să le încasezi. 5 momente. Uită-te iar la concursul nostru. Încearcă să-mi dai răspunsul corect. Uită-te iar la ecran. Haide, se poate. Nu renunța. Să nu te prind că renunți. Ultimele 4 momente, Dumnezeule mare, ultimele 4 momente. Numai 4 momente ne-au mai rămas, deci nu pot să cred. Deci nu cred că cineva nu intră în direct. Deci mi-e greu să cred că nu există o persoană care să intre în direct în ultimele 4 momente. Da, dacă nu intră nimeni în direct, probabil că voi încheia concursul felul acesta. 3 momente. 2 momente. 1. Îmi pare foarte rău, ultimul moment. Îmi pare foarte rău, nu am ce să fac. Nu am ce să fac, la 0 soluția va fi pe ecran. Și nimeni nu câștigă nimic, 0. 0. Știți cum facem? Vă mai dau un minut. Haide, vă mai dau un minut și trebuie să încheiem concursul, da? Atenție mare, vă mai dau încă un minut extra. Pentru că vreau să câștigați, vreau să am pe cineva câștigător. Nu vreau să închei această emisiune în felul acesta. Încă un minut vă mai dau, da? Atenție mare! Încă un minut. Un ultim minut. Ultimele 60 de secunde din acest moment. Atenție mare! 3, 2, 1, start!
Un ultim minut, atât ne-a mai rămas. 250 de lei maxim sau 200 de lei minim. Gândește-te că tu poți să intri în posesia sumei de bani pus în joc. Gândește-te că tu ești cel mai în măsură să-mi dai răspunsul corect. Nu renunța. Fii aici. Hai, un ultim minut mi-a mai rămas. Atât, nimic altceva. Un ultim minut. Câteva secunde ne-au mai rămas. Ce faci cu secundele astea? Vrei să intri în direct să-mi dai răspunsul corect sau nu? Vrei să intri în direct să-mi dai soluția corectă sau ce facem cu acest concurs? Haideți! Haideți! Alo, alo, bună seara! Te pup, Adela. Vă pup, doamnă! Câte țări știți? România, o luăm de aproape. România, Ungaria, Germania, Italia și Grecia. Bravo, doamnă! Aveți pe cineva plecat în străinătate? Da. Unde, doamnă? Doamna a și plecat, însă foarte, foarte, foarte bine jucat. Da, bravo! Așa se joacă. Doamna a câștigat cei 250 de lei garantat. Este suma de bani pe care doamna a încasat-o seara aceasta, deci se poate, se poate, se poate, se poate, fără doar și poate. Bun, atât pentru seara aceasta. Adela Lupșe sunt eu, vă mulțumesc pentru atenția voastră, vă doresc o seară genială și ne vedem și mâine, tot aici la 5. Seară bună, la revedere!